vom croi fusta care are în partea laterală acel bolonaș, acel clean. Punem tiparul așa la îndoitura materialului. Am îndoit materialul în două și o prind în ace de gămălie să nu se miște. Lungimea fustei de la talie are 75 de centimetri. O să-mi las vreo 2 cm pentru tip. Aici lăsăm rezerva de cusătură. Doar atâta ne trebuie. Aici de aia merg așa pentru că trebuie să îndrept materialul. Totdeauna să îndreptați materialul și voi înainte de a o croi. Lăsăm un centimetru pentru că eu am să o fac la un aparat, la mașina care și coase și surfilează, sau o să vedem cum. Deci aici trebuie fața la îndoitura materialului. O să o punem un pic și o să vedem imediat. Și la talie. Alunece materialul. Aici nu avem pensă, că pensa am scos-o. Așa. Aceasta este fața. Îndoim așa, lăsăm așa cu hârtie cu tot. Aceasta este spatele. La spate am zis că îi punem fermoar, deci atunci îi lăsăm această rezervă și așa va fi fixat spatele. Să ne uităm ca să fie, dacă avem model pe material, de exemplu, aceasta este un material interesant, dar în general să ne uităm să fie pe aceeași linie. Deci acum aici nu prea văd multe, dar așa cât se vede. Este un material așa mai multe modele. Aici nu mai lăsăm rezervă pentru că este rezerva lăsată. Deci unde lăsăm rezerva aia de câțiva centimetri, atunci nu mai trebuie să lăsăm și rezerva aici. Pentru că am lăsat o rezervă, pișcăm aici. Prindem în ace de gămărie pentru că alunecă. Tare. Acolo n-am vrut ca să o tau pentru că o să ne fie bună de betelie dacă o să fie fustă. Nu este sigur că o să fie fustă. Când tragem un material și tu dacă vei croi, atunci prinde cu ac și să tragi așa cu totul ca să nu se miște. Trebuie aranjat atunci, totdeauna. Materialele astea alunecă foarte tare și trebuie să avem grijă ca să le așezăm totdeauna frumos. Lăsăm doar rezerva de un centimetru sau un centimetru jumate pentru cusătură. Și aici apișcăm unde o să vină fermoara. Așa. Deci avem fața și spatele și acum
să croim partea aceasta laterală. Frumos îndoim materialul în două. Și această parte laterală o să vină așa. Deci ne trebuie, deci pentru fustă ne-a trebuit 75 de centimetri și aici să vedem cât ne ia. Încă 75 de centimetri, numai ca să știți că și pentru partea asta trebuie 70 de centimetri. Deci, partea asta laterală ia mult material. Centimetru pentru tip. Aici semnăm mijlocul, mișcăm și mergem cu partea asta până jos. Deci am pișcat aici mijlocul. Spatele. Asta este fața. Acum putem să scoatem acele. Știm că fața este la îndoitura materialului. Fața este la îndoitura materialului. Și acum mergem la mașină și o executăm. Partea aceasta vine aici. Partea aceasta vine aici. Mergem acum și o coasem și vedem. Prima dată unim. Mijlocul spatele. Luați spatele și unim mijlocul spatelui, lăsăm loc pentru fermoar. Deci, unde am lăsat pișcătura, mergem și unim până jos. Trebuia să o surfirez înainte, dar o putem și după că avem loc. Mergem până jos. Am unit mijlocul spatelui, scoatem arcul și acum ne rămâne partea aceasta și acum unim fața cu spatele, partea aceasta laterală
și mergem și o sufilăm. Deci unim cele două părți. Ai înțeles unde, unde vine? Că după aia vine împreună, trebuie să fie, ca să punem partea laterală înăuntru. O să înțelegi imediat. Cele două părți laterale. Aceasta, dacă o să fie, dacă ar fi fost făcută dintr-un material mai fin și mai fin, ar arăta foarte bine.